Top 10 cei mai buni fotbaliști din lume. Pe locul 10 Lewandowski. Pe locul 9 David De Gea. Pe locul 8 Zlatan Ibrahimovic. Pe locul 7 Boateng. Pe locul 6 Gareth Bale. Pe locul 5 Neuer. Pe locul 4 Luis Suarez. Pe locul 3 Neymar Junior. Pe locul 2 Lionel Messi. Pe locul 1 Cristiano Ronaldo.